Începem meciul dintre Cheonov și Martinga. Să vedem ce ne rezervă această confruntare. Foarte interesant, zic eu. Doi jucători, poate dintre cei mai rapizi din circuit. Chiar și în cazul unui frame decisiv, am aștept la un meci foarte scurt, sub o oră și jumătate. Iată-l pe finlandez începând on fire. Aici pierde poziția bilearbe, final de break. 25 la 0 doar pentru Tepcea. Este obligat să reușească lovitura aici, marking, altfel va lăsa poziție ușoară de atac, iată. Efect de retur pentru a rămâne la bila albastră. Unghiul la bila albastră de data asta este spre manta inferioară, are nevoie de un tur de masă. Să nu comită fault, cât pe ce să comită, dar are șansa să trimită această bila în roșie în buzunar cu sprijinul, era foarte grea. Cheonov are șansă de 1-0, iată, mai are nevoie de două bile roșii plus două bile colorate pentru a fi sigur de câștigarea jocului. Matematic este 1-0. Ratează, dar nu mai contează această ratare.13 14
Marking 45. Marking 10. King 10. Frame conceded, frame. Marking 33. China, no. One.
night. Seventeen. Actually, I know 71. Five. Twenty. One.
Sure.